salutare lume și bine ați venit la un nou episod din seria noastră de cum să decorezi casa. Iar în acest episod ne vom apuca de baie. Da? În sfârșit ne vom apuca de baia noastră. Iar înainte ca să încep acest episod vom face un mic, cam să zic, da, nu trebuie mult, dar e puțin totuși. Ok, deci pentru început puneți așa. După aia luați un hopper. Cel mai bine. Nu, de fapt, știți, nu puneți. Pe jos podeaua faceți cum vreți voi. Sau am două modele de aceste căzi. Voi arăta primul și al doilea. Bun, primul este așa. Apoi luați cuarț. Bloc de cuarț. Puneți așa, așa. După aia luați un buton. De stone, cel mai bine. Și după aia trapdoor. Cel mai bine un trapdoor. De fapt așa. Na. Așa. Și după aia. Uite așa. Uite așa. Iar al doilea model de ăsta, celălalt, este să faceți mai convenabil pentru mine. Am pus slab. Bun, faceți așa. Ok. Și puneți așa. Și apoi luați o găleată cu apă. Puneți apoi așa, ca să primească ca un bloc. Pe aia așa. Și puteți să faceți iar modelul cu trapdoor. Uite așa. Și după aia iar luați buton. Preferabil din asta. Și na. Și faci la wc. Ok. Mi se pare, nu știu care mi se pare mie mai bun. Însă na, vă las pe voi să decideți. Fiindcă voi ziceți ce e bun și ce e rău. Ok, faci la wc. După aia vrei să tragi apa. Apeși. Și gata, s-a dus. Ok, după aia ne trebuie o hârtie. Să fac așa. Ok, nu importă oricum. Faceți așa. Și după aia luați un item frame. Da, lucrăm cu item frame-urile, ok. După aia voi luați niște coarzi din ăsta, așa mai, și o rotiți la 90 de grade, la 60 de grade. Să semne ca o hârtie de wc. Când voi faceți la wc și după aia vreți să vă ștergeți, apăsați și v-ați șters. Și pe urmă apăsați și s-a dus. Ok, nu știu cum să fac un tomberon de gunoi, însă na, ce să facem. Bineînțeles că și la wc aveți nevoie și de o baie. Pentru baie nu ne vor trebui multe blocuri, însă dacă vreți voi să vă arătați apa, trebuie să faceți așa. Și după aia luați un dispenser, ăsta e dispenser, apoi puneți în el apă. Ok? Și după aia luați un lever. Na, stai să luăm un lever. Unde lever? Uite. Și apă. Faceți baie. Cum vreți să faceți baie, porniți, baie, iuhu, facem baie și sau o să vă duc așa mereu înapoi. Sau faceți, mie îmi place cel mai mult, modelul ăsta cu cuarțul îmi place foarte mult, la nebunie, sincer, chiar. După aia faceți așa. Scuzați. Păi spargem apoi ăla. Punem el. Serios? Și poate vă întrebați de ce eu am pus cu cerculețul ăsta, fiindcă m-am jucat numai acest survival games și survival games, dar și Skywars, înțelegeți? Și na, când suntem la baie, bineînțeles că avem nevoie și de un wc.
Uf, și o wc. Nu wc, dar dulap. Bun, eu o să fac cam lucrurile strâmte. Însă, na, ce să facem? Ok. Ca să facem acest frumos dulap, de fapt nu dulap, ci un raft, va fi foarte simplu. Sau faceți modelul ăsta, sau faceți un alt model. Faceți așa un despărțitor, ok? E tot una. După aia faceți așa. Serios? După aia faceți așa și după aia vă luați ață. Înțelegeți? Luați ață, băieți. Și o puneți pe jos. După aia vă luați carpet, de care vă place vouă, însă cel mai preferabil să luați alb. Sau na, nu e obligatoriu, însă na. Totuși. What? Ce nu se pune? În grup se pune, nu? Ia stai. Zi băieți, uite așa se pune, da? Dar de ce când pui ață nu se pune? Sau se pune numai că eu nu înțeleg. Ia stai. A, se pune, băiete. Trebuie doar pe deasupra. Și na, modelul ăsta mie îmi place mai mult. Iar ca să-l ascundeți, faceți și voi o masă. Inventați și voi, doar sunteți inventivi, nu? Trebuie să inventați doar. Și na, vi s-a primit destul de tare. Ok, deci na, am făcut cam tot, însă ne trebuie și duș. Na, hai să facem dușul. Hai să facem repede un părete. Da, un părete aici. Repede să facem un părete, să trântim un părete. Bun, data viitoare mă voi pregăti cu o Eva, sigur. Dar data asta n-am pregătit o fiindcă am vrut să vă arăt așa ghece cum să-ți decorezi casa, nu cum să construiești o casă. Evident că voi face tutorială cum să-ți decorezi, cum să faci o casă. Scuzați. Nu știu ce cu mine azi. Azi mi-a plăcut ziua foarte mult. Pentru a face duș, luați glass pane și o puneți așa. După aia iar luați glass pane. Serios, frate, nu-mi place. Fratele meu, nu-mi place. Ok. După aia vom face, uite așa. Și după aia punem un dispenser. De ce nu? Luăm un dispenser sau dropper? Dispenser, ok. Și după aia, cum v-am zis, luați o găleată cu apă și o puneți. Și na, apoi luați un lever și porniți. Deci, frate, asta e dușul. Faceți duș. What? Deci, na, nu e bine. Nu e bine. Dacă facem așa... Fucking... Ok. Ok, deci asta e mai sigur. Frate, e bine. E bine, e bine. Dar hai totuși să punem aici... Na, să fie mai frumos. Totuși, cum să-ți decorezi casa. Nu e cum să-ți construiești casa. Ok, și... Na, boss. Duș în Minecraft. Ok, duș în Minecraft. Uite, bă, boss. Duș în Minecraft. Gata, am făcut, bă, boss. Dar trebuie să fie și lumină, deci hai să punem și noi o lumină random. Na, hai să luăm.
În sfârșit avem și lumină și noi. Pe aici avem lumină. Fratele meu, avem lumină. Frățioare, avem lumină. Trebuie să chemăm pe sora mea să zicem că avem lumină Minecraft. Glumeam și eu. Dar totuși este lumină. Bun. Bun, fraților, deci hai să pornim totuși. Vreau să vă arăt. Este apă sau nu? Gata, este. Bun. Duș. Ok, deci cam atât acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe. Eu am fost Daniel și vă zic la revedere. Pa, pa, fraților, ne vedem cu alt episod de cum să-ți decorezi casa. Nu uitați de un mic like și subscribe. Pa, pa!